Capitolul 23. Bună ziua, zise micul prinț. Bună ziua, zise neguțătorul. Era un neguțător de hapuri perfecționate, care potolesc setea. Înghiți câte unul pe săptămână și nu mai simți nevoia să bei. Pentru ce le vinzi? Zise micul prinț. Aduc o mare economie de timp, zise neguțătorul. Experții au făcut un calcul. Economisești 53 de minute pe săptămână. Și ce poți să faci cu aceste 53 de minute? Face fiecare ce vrea. Eu, își spuse micul prinț, dacă aș avea de irosit 53 de minute, aș porni în liniște spre o fântână. Capitolul 24. Ne găseam în cea de-a 8-a zi de când rămăsesem în pană prin pustiu și, în timp ce ascultam povestea cu neguțătorul, sorbisem și cel din urmă strop al proviziei mele de apă. Vai, i-am spus micului prinț, sunt foarte frumoase amintirile tale, dar eu încă nu mi-am reparat avionul, nu mai am nimic de băut și aș fi la rândul fericit de a-și putea porni în liniște spre o fântână. Prietena mea, vulpea, zise el, dragul meu băiat, nu mai e vorba de vulpe. Cum așa? Pentru că avem să murim de sete. El nu mă înțelese, îmi răspunse. E bine să ai un prieten, chiar dacă e să mori. Eu unul sunt tare bucuros că m-am împrietenit cu o vulpe. Nu-și dă seama de primejdie, mi-am spus. Lui niciodată nu e foame și nici sete. Pentru el e de ajuns un strop de soare. El însă se uită la mine și îmi răspunse chiar la ceea ce gândeam. Și mie mi sete, să căutăm o fântână. Mă încearcă o moleșeală. N-are niciun rost să cauți o fântână la voia întâmplării pe un pustiul fără de sfârșit. Cu toate acestea, pornirăm la drum. Și merserăm astfel ore de-a rândul, tăcuți, până când se lăsă noaptea și începură să se aprindă stelele. Eu le zăream ca printr-un vis, căci din pricina setei mă cuprinse o ușoară amețeală. Cuvintele micului prinț îmi jucau în minte. Adică și ție ți sete? L-am întrebat. El însă nu mi-a dat răspuns la întrebare. Atât a zis. Apa mai poate fi bună și pentru suflet. Nu înțelegeam ce vrea să spună, dar tăcui. Știam prea bine că nu trebuie să-i pun întrebări. Ostenise. Se așeză. M-am așezat și eu alături și după o tăcere mi-a mai spus. Stelele sunt frumoase datorită unei flori pe care nimeni nu o vede. Eu i-am răspuns. De bună seamă, și m-am uitat fără să mai spun nimic la undele nisipului bătut de lună. E frumos pustiul, adăugă el. Și era adevărat, întotdeauna mi-a fost drag pustiul. Te așezi pe o dună de nisip, nu vezi nimic, nimic nu se aude și cu toate acestea ceva strălucește în liniștea lui. De aceea e frumos pustiul, zise micul prinț, fiindcă undeva el ascunde o fântână. Mă uimi că înțeleg deodată această tainică strălucire a nisipului. Pe vremea când eram copil, locuiam într-o casă străveche și spunea legenda că acolo s-ar afla ascunsă o comoară. Bineînțeles că nimeni nu i-a dat de urmă niciodată, dar nici n-a căutat-o nimeni. Ea însă fermeca întreaga casă. Casa mea, în adâncul inimii mele, ascundea o taină. Da, i-am spus eu micului prinț. Fie că e vorba despre o casă, fie despre stele sau pustiu, ceea ce le dă lor frumusețea rămâne nevăzut. Mă bucur, zise el, că ești de aceeași părere cu vulpea mea. Cum micul prinț a dormit, îl luai în brațe și porni din nou la drum. Eram înduioșat. Mi se părea că port o gingașă comoară. Mi se părea chiar că niciodată pe pământ nu se aflase ceva mai gingaș. Mă uitam în lumina lunii la fruntei palidă, la ochii lui închiși, îi priveam șuvițele de păr ce-i tremurau în vânt și mă gândeam, ceea ce văd eu aici nu e decât coaja. Lucrul cel mai prețios rămâne nevăzut. Cum un surâs ușor alunecă pe buzele întredeschise, m-am gândit. Ceea ce mă înduioșează atât de mult la acest prinț adormit e credința lui față de o floare. E icoana unei flori ce strălucește înăuntrui ca flacăra într-o lampă, chiar și atunci când doarme, și bănuiam în el o gingășie și mai mare. Trebuie să ocrotim cu grigă lămpile. Orice boare e în stare să le stingă. Și tot mergând așa am dat în revărsatul zorilor peste fântână. Capitolul 15. Oamenii, zise micul prinț, se înfundă în trenurile lor rapide, dar nu mai știu nici ei ce caută, așa că se frământă și se sucesc de colo-colo. Și adaugă, nu merită atâta osteneală. Fântâna pe care o descoperisem noi nu seamănă deloc cu fântânile sahariene. Fântânile sahariene sunt niște simple gropi săpate în nisip. A noastră era aidoma unei fântâni de țară. Prin părțile acelea nu se află niciun sat.
iar mie mi se părea că visez. Ciudat, îi spuse micului prinț. Sunt toate gata pregătite, scripetele, ciutura și funia. El râse, apucă de funie și puse scripetele în mișcare. Și scripetele gemu așa cum geme o morișcă veche după ce vântul a adormit o vreme îndelungată. Ia auzi, zise micul prinț, noi trezim fântâna și ea cântă. Nu voiam ca el să se trudească. Lasă-mă pe mine, am rostit, pentru tine e prea greu. Am tras afară ciutura încet până în dreptul ghizdului. Am așezat-o acolo, cumpănind-o bine. Cântecul scripetului îmi dăinuia în urechi, iar în apa care tot mai tremura, vedeam cum tremură soarele. Mi-i sete de apa aceasta, zise micul prinț. Dăm să beau. Iar eu atunci înțelesesem ce căutase. I-am adus ciutura la gură, el închise ochii și bău. Era dulce ca o sărpătoare. Apa aceasta era cu totul altceva decât o hrană oarecare. Se născuse din drumul străbătut sub stele, din cântecul scripetului, din truda brațelor mele. Era precum un dar de bună pentru suflet. Tot așa, pe vremea când eram copil, lumina pomului de Crăciun, melodia liturghiei de la miezul nopții și duioșia zâmbetelor alcătuiau întreaga strălucire a darului ce-l primeam. Oamenii de pe meleagurile tale, zise micul prinț, cresc 5.000 de trandafiri într-o singură grădină și tot nu găsesc ceea ce caută. Nu găsesc, i-am răspuns. Și totuși ceea ce caută ei ar putea fi găsit într-o singură floare sau într-un strop de apă. De bună seamă, i-a răspuns el. Eu. Și micul prinț adăugă. Ochii însă sunt orbi, cu inima trebuie să cauți. Băusem și eu, răsuflam ușurat, nisipul în revărsatul zorilor. E de culoarea mierii. Culoarea aceea, ca de miere, mă făcea de asemenea fericit. De ce mai trebuia să fiu neliniștit? Trebuia să ții făgăduința, am spuse cu blândețe micul prinț, care din nou se așezase lângă mine. Ce făgăduință? Știi tu, o bodniță pentru oaia mea. Eu sunt răspunzător de floarea aceea. Am scos schițele desenelor din buzunar. Micul prinț le zări și zise râzând. Baobabii tăi cam seamănă cu niște verze. Oh, vai! Și eu care eram așa de mândru de baobabii mei, vulpea ta, urechile, cam seamănă cu niște coarne, sunt prea lungi. Și iarăși râse. Ești nedrept, băiețaș, eu nu mă pricepeam să desenez nimic altceva în afară de șerpi boa întregi și șerpi boa sfintecați. A, da, merge și așa, zise el. Copiii știu. Așa că desenai o bodniță și dându-i-o simți cum îi se frânge inima. Nu înțeleg ce ai de gând. El însă nu-mi răspunse, rosti. Știi, când am căzut eu pe pământ... Mâine e un an de atunci. Apoi, după o tăcere adăugă, am căzut pe aici, pe aproape. Și se îmbujoră. Și iarăși, fără să înțeleg de ce mă încearcă o mărăciune ciudată. În mine totuși se iscă o întrebare. Nu din întâmplare așadar în dimineața când te-am cunoscut... Acum 8 zile te plimbai așa de unul singur, la mii de leghe de așezare, la mii de leghe de orice așezare omenească. Te întorceai la locul căderii. Micul prinț se îmbujoră din nou, iar eu adăugai șovăitor. Poate fiindcă se împlinește anul. Micul prinț din nou se îmbujoră. El niciodată nu răspundea la întrebări, dar dacă te îmbujorezi înseamnă da, nu-i așa? Vai, am rostit eu, mi teamă. Însă el îmi spuse, acum trebuie să lucrezi, trebuie să te întorci la mașina ta, eu te aștept aici, vine înapoi mâine seară. Mie însă nu-mi trecu neliniștea, îmi aminteam de vulpe. E primejdie să mai și plângi puțin, dacă te-ai lăsat îmblânzit. Capitolul 26. În preajma acelei fântâni se aflau ruinele unui vechi zid de piatră. A doua zi spre seară, pe când mă înapoiam de la treburile mele, l-am zărit încă de departe pe micul prinț, care sta acolo sus cu picioarele atârnate, și l-am auzit vorbind. Cum adică nu ți-aduce aminte?" zicea el. Nu-i nici de cum aici." Fără îndoială," i-a răspuns un glas de undeva, căci el din nou s-a împotrivit. Ba da, ba da, ba da! Ziua e aceasta, dar locul nu e aici." Am mers mai departe spre zid. Încă nu vedeam, nici n-auzeam pe nimeni. Cu toate acestea, micul prinț vorbi din nou. Bineînțeles, ai să vezi unde încep urmele mele de nisip. N-ai decât să mă aștepți acolo. Am să viu la noapte. Mă aflam la 20 de metri departare de zid și încă nu vedeam nimic. Micul prinț mai spuse după o tăcere. Ai un venin bun? Ești sigur că n-ai să mă faci să sufăr multă vreme? M-am oprit cu inima strânsă, dar tot nu pricepeam nimic. Acum du-te, zise el. Vreau să cobor. M-am uitat atunci în jos la temelia zidului și m-am smuls din loc.
Vedeam acolo, înălțat spre micul prinț, un șarpe din aceea galben care te răpun în 30 de secunde. Căutându-mă prin buzunar ca să-mi scot revolverul, am încercat să alerg, însă șarpele, la zgomotul pe care îl făceam, se lăsă ușor la vale pe nisip, scurgându-se ca o fântână țâșnitoare care moare și, fără să se prea grăbească, se furișă printre pietre cu un foșnet mărunt și metalic. Am ajuns la zid abia în clipa când să-l prind în brațe pe prostuțul meu de prinț micuț, care se făcu alb ca zăpada. Ce năzbâtie mai e și asta? Acum mai stai de vorbă și cu șerpii. I-am desfăcut nelipsitul fular de aur, l-am udat cu apă pe tâmple și i-am dat să bea. Și nu mai mă încumetam să pun nicio întrebare. El, privindu-mă cu ochii pătrunzători, își petrecu brațele după gâtul meu. Simțeam cum îi bate inima, asemenea unei păsări care moare când a împușcat-o. Îmi vorbi: mă bucur că ai descoperit ce-i trebuia mașinii tale. Vei putea să te întorci acasă. Tu de unde știi? Voisem tocmai să ne științez, în ciuda tuturor așteptărilor, izbutisem să repar avionul. Nu-mi dădu niciun răspuns la întrebare, ce adăugă: azi mă întorc și eu acasă. Pe urmă, gânditor: e mult mai departe, e mult mai greu. Îmi dădeam seama că se va întâmpla ceva cu totul neobișnuit. Îl strângeam în brațe ca pe un copilaș și îmi părea cu toate astea că lunecă în jos ca într-o genune și nu puteam să fac nimic ca să-l opresc. Avea o privire adâncă, pierdută în depărtări. Am cu mine oaia și lada pentru oaie și botnița. Și surâse cu tristețe. Eu așteptai așa un timp îndelungat. Simțeam cum se înviora încetul cu încetul. Ți-a fost frică, puișor? Firește că i-a fost frică, dar a râs încetișor. Diseară o să-mi fie și mai frică. Din nou mi-a dat fior de gheață, simțământul că avea să se întâmple ceva de neînlăturat. Și am înțeles atunci că niciodată n-aș putea să mă împac cu gândul că n-am să-l mai aud râzând. Pentru mine râsul lui era ca o fântână în pustiu. Puișor, mai vreau să te aud râzând, dar el mi-a spus: la noapte e un an, steaua mea se va afla atunci chiar deasupra locului unde am căzut anul trecut. Nu-i așa, puișor, că nu-i decât un vis povestea ta cu șarpele și cu întâlnirea și cu steaua? El însă n-a răspuns la întrebare, ci mi-a spus: lucrul cel mai prețios rămâne nevăzut. Desigur, la fel e și cu floarea. Dacă te-ai îndrăgostit de o floare care se găsește pe o stea și ți-i drag noaptea să te uiți pe cer, toate stelele sunt înflorite. Desigur. La fel e și cu apa. Apa din care mi-ai dat-o să beau era asemenea unei melodii. Datorită scripetelui și funiei, ți-aduce aminte, era bună. Desigur. Te vei uita la stele noaptea. La mine acasă e prea mică ca să-ți arăt unde se află steaua mea. E mai bine așa. Pentru tine oricare dintre stele va fi steaua mea. Așa încât te vei uita cu drag la toate stelele. Toate vor fi prietene cu tine. Și apoi aș vrea să-ți fac un dar. Din nou a râs. Puișor, puișor, îmi place când aud râsul acesta. Chiar el va fi și darul meu. Va fi cum e apa. Ce vrei să spui? Stelele nu sunt la fel pentru toți oamenii. Pentru unii, cei care călătoresc, stelele sunt călăuze. Pentru alții, sunt numai niște luminițe. Savanții văd în ele doar probleme. Pentru businessmanul meu erau bucăți de aur. Însă toate stelele acestea nu au grai. Numai pentru tine stelele vor fi ca pentru nimeni altul. Ce vrei să spui? Noaptea, când te vei uita pe cer, fiindcă eu voi locui pe una dintre ele, fiindcă pe una dintre ele voi râde, atunci va fi pentru tine ca și când ar râde toate stelele. Tu singur vei avea stele care știu să râdă. Și a râs din nou, iar după ce îți va fi trecut durerea întotdeauna trece, vei fi fericit că m-ai cunoscut. Vom fi de-a pururi prieteni, îți va fi dor să râdem împreună și vei deschide uneori fereastra așa numai de drag, iar prietenii tăi se vor mira văzându-te că râzi de câte ori te uiți pe cer. Atunci tu le vei spune: da, întotdeauna stelele mă fac să râd, iar ei te vor crede nebun. Va însemna că ți-am jucat un renghi grozav. Și a râs din nou. Va fi întocmai ca și când în loc de stele ți-aș fi dăruit o sumedenie de clopoței ce știu să râdă. Și a râs din nou. Pe urmă iarăși se făcu serios. La noapte, știi, tu să nu vii. N-am să mă despart de tine. Ți se va părea că sufăr, nițel se va părea că mor. Așa se întâmplă. Nu veni să vezi. Nu merită. N-am să mă despart de tine. Dar el era cuprins de îngrijorare. Dacă spun aceste lucruri, e și din pricina șarpelui. Nu e bine să te muște. Șerpii sunt ceva răutăcios, ceva ce poate să te muște numai din plăcere. N-am să mă despart de tine, însă ceva îl liniști. E drept că pentru a doua mușcătură nu mai au venit. În noaptea aceea nu l-am văzut când a plecat. A fugit pe nesimțite. Când am izbutit să-i dau de urmă, mergea întins cu pas grăbit. Nu mi-a spus decât: ești aici? Și m-a luat de mână.
Apoi din nou s-a tulburat. Rău ai făcut, te va îndurera, îți va părea că am murit, dar nu va fi adevărat. Eu am tăcut. Înțelegi? E prea departe. Nu poți să car cu mine trupul acesta. E prea greu. Eu am tăcut. Va fi însă ca o coajă veche și părăsită. O coajă veche nu e ceva trist. Eu am tăcut. Lui cam pieri curajul. Totuși se mai osteni să-mi spună, știi, va fi plăcut. Eu însă voi privi la stele. Toate stelele vor fi niște fântâni cu câte un scripet argintiu. Toate stelele îmi vor da să beau. Eu am tăcut. Va fi atât de frumos. Tu vei avea 500 de milioane de clopoței. Eu voi avea 500 de milioane de fântâni. Și a tăcut și el, deoarece plângea. Am ajuns. Lasă-mă să fac un pas numai eu singur. Și s-a așezat deoarece i s-a făcut frică. Am mai rostit. Știi, floarea mea, eu sunt răspunzător de ea și e atât de plăpândă și e atât de neștiutoare, nu are decât 4 spini, o nimica toată ca să se apere de lume. M-am așezat și eu, căci nu mai mă țineau picioarele. El a zis, iată, asta e tot. Am mai șovăit puțin, apoi s-a ridicat. A făcut un pas, eu n-am putut să mă clintesc din loc. Pe urmă, n-a mai fost nimic, decât o fulgerare galbenă pe lângă glezna lui. A rămas o clipă nemișcat, n-a țipat, s-a prăbușit încet precum se prăbușește un copac și niciun zgomot nu s-a auzit din pricina nisipului. Capitolul 27. Iar de atunci au trecut, desigur, 6 ani. Întâmplarea aceasta n-a mai povestit-o nimănui. Camarazii mei, când m-au văzut, au fost nespus de bucuroși că mai trăiam. Eram îndurerat, dar lor le-am spus, sunt ostenit. Acum mi-a mai trecut puțin, adică nu chiar de tot. Știu însă bine că el s-a întors acasă pe planeta lui, deoarece în revărsatul zorilor nu i-a mai găsit trupul. Nu era un trup atât de greu și mi-i drag noaptea să ascult stelele. E ca și cum 500 de milioane de clopoței, numai că, iată, se petrece un lucru nemaipomenit. Botniței pe care i-am desenat-o micului prinț, am uitat să-i adaug legătoare de piele. Nu fi putut să o pună niciodată la botul oii sale. Atunci mă întreb, oare ce s-a petrecut acolo? Se prea poate ca oaia să fi mâncat floarea? Uneori îmi spun, de bună seamă nu, micul prinț în fiecare noapte își deschide floarea sub clopotul de sticlă și păzește bine oaia. Atunci sunt fericiți și stelele toate râd încetișor. Alteori îmi spun, te mai fură câteodată gândul și de ajuns. A uitat într-o seară de clopotul de sticlă, ori poate oaia peste noapte a ieșit din lada ei pe nesimțite. Atunci toți clopoței se preschimbă în lacrimi. Totul acolo e învăluit într-o adâncă taină. Pentru voi, care de asemenea îl iubiți pe micul prinț, ca și pentru mine, nimic în univers nu mai rămâne cum a fost. Dacă undeva acolo nu se știe unde, o oaie pe care nu o cunoșteam a mâncat, da sau nu, un trandafir, și nimeni dintre oamenii mari nu va pricepe niciodată că lucrul acesta e atât de prețios. Aceasta e pentru mine cea mai frumoasă și cea mai tristă priveliște din lume. E aceeași priveliște pe care o vedeți și cu o pagină mai înainte, dar eu am desenat-o încă o dată, pentru ca să vă arăt mai bine. Uitați-vă cu luarea minte la priveliștea aceasta, astfel încât să fiți siguri că o veți recunoaște dacă într-o zi veți călători prin Africa, în pustiu. Și dacă veți ajunge să treceți și acolo, vă rog din suflet, nu vă grăbiți, zăboviți puțin în dreptul stelei. Atunci, dacă vine la voi un copil, dar dacă râde, dacă are păr de aur, dacă nu răspunde când e întrebat, veți ghici de sigur cine e. Fiți bune atunci. Nu mă lăsați să fiu atât de trist. Scrieți-mi de îndată că s-a întors. Sfârșit.